Salutare, dragii mei, și bine ați revenit pe canalul meu de YouTube, Analiza Tehnică SUA. Bine ați venit pentru cei noi în acest grup. Mă numesc Răducu și astăzi vom analiza câteva companii de pe bursa americană. Haideți înainte de asta să vedem indicele fricei și al lăcomiei. Observăm că dacă săptămâna trecută a fost 36, acum practic s-a înjumătățit, panica și frica a apărut pe bursa de valori din America, suntem la frică extremă. Da, sunt probleme, după cum ați văzut, miercurea trecută a fost raportare cu Fed-ul, Marea Britanie vineri a dat și ei niște, au avut niște măsuri și bursele au căzut foarte, foarte puternic. Dacă mergem să ne uităm pe graficul de H4 pe SP500, observați că analiza mea merge ca unsă. Am dat short undeva în această zonă de la începutul lunii septembrie, da, către această zonă, să vedem ce va face prețul pe indicele american când va, dacă va ajunge și ce va face prețul. Eu zic că ar trebui ca el să urce, nu știu ce minune va fi din punct de vedere fundamental, dar pe mine absolut nici nu mă interesează. Eu tranzacționez doar pe graficul de maxim o oră pe companiile americane. Am încasat profitul frumușel de sute și chiar uneori prin și $1000 pe o tranzacție pe graficul de H1. Acest lucru vreau să vă învăț și pe voi, să nu fiți investitori, să tranzacționați pe graficele de o oră și să în fiecare zi sau la 2-3 zile după ce închideți o companie, o tranzacție pe una din companii, să vă băgați bani în cont și să vă plătiți facturi, chirie pe canalul de cripto acolo. E un canal puțin mai vechi, peste vreo 1500 de abonați acolo. Cu greu am reușit să îi învăț aceste lucruri, dar m-au ascultat și au început să câștige zeci și sute de dolari pe cripto, doar pe o tranzacție, și oamenii sunt extrem de mulțumiți că unul are să-și plătească chiria la locuința care o are, o altă persoană, tocmai soția sa a fost dată afară și avea nevoie de bani, și i-am ajutat și ușor, ușor vor deveni trader independenți, va mai dura ceva timp, dar sub îndrumarea și ghidarea mea sunt pe drumul ce bun și îmi trimit aproape zilnic, îmi trimit rezultate cu banii care îi câștigă pe e-mailul meu. Bun, acest lucru, am răbdare să găsesc acele persoane care le place stilul meu și vor să aibă bani cash din zi în zi, da, pe măsură ce intri într-o tranzacție, aștept să marchezi profitul, ai băgat bani în cont, cu acei bani faci ce credeți că este cel mai bine pentru voi. Bun, hai să mergem la treabă. Deci am văzut că indicele american coboară, am dat short undeva în această zonă, da, prețul a mers perfect pe analiza mea, să vedem ce va face. Mergem puțin în comentariile voastre, eu am două ecrane și mulțumesc tuturor celor care mi-au spus cuvinte frumoase. Iată că Daniel, care este pe cripto, scrie că încet, încet încep să recuperez din pierdere cu intrări pe companii și îmi mulțumește pentru cum l-am ajutat, da? Vasile mă roagă să, dacă e posibil, să analizez LMND. Da, să vedem dacă o avem. Nu avem, haideți să o introducem rapid. LMND, Lemonade, da, corect. Am introdus-o, o punem la locul ei, la litera L. GHI, JKL, undeva mai jos. O punem aici, hai să dăm click să vedem despre ce este vorba.
nu-mi dau seama, mergem pe daily. Pe graficul daily avem un trend descendent început de anul trecut din ianuarie și tot coboară și tot coboară și din punctul meu de vedere spun eu că va mai coborâ deoarece a avea această chestie, această, ia să vedem noi, daily foarte bun așa. Această etichetare din Elliot, da? Poate cei care sunteți pentru prima dată, eu folosesc un sistem de analiză care presupune etichetarea fiecărui swing, fiecărui val, da? Fie long, fie short și în funcție de etichetarea care o fac în trecutul graficului, în momentul când ajung în prezent, mie îmi arată ce va face prețul. Este o metodă destul de complexă, destul de dificilă, dar cu o precizie de peste 90% și acest lucru sper că v-ați convins și vă veți convinge în viitor, în următoarele zile, luni și sperăm eu să fiți alături de mine și în următorii ani, dacă dă Dumnezeu să fim cu toții sănătoși. Nu mai bun, ceva de acest gen. Asta înseamnă că pe această companie eu văd în continuare short. V-am recomandat să căutați acele platforme care să vă permită să tranzacționați futures, adică prin CFD-uri, astfel încât mergând pe graficile inferioare, voi să puteți, ia să vedem dacă e bifat daily, da, să puteți tranzacționa short pe aceste companii din America. Ia uitați ce frumos se prindea acest short din această zonă și băgați în buzunar în jur de 30% între 17 august și 26. Practic într-o săptămână băgai în buzunar 30%, zic eu că este un super mega randament. Zic eu că de aici prețul ar crește, ar face o corecție și apoi va cădea, dar imediat să debifez, ia uite ce frumos, ne va ne încurca pe noi. Da? Și acest lucru la fel vom debifa. Vine aici. Zic eu că din această zonă, hai să debifăm și aici, să nu-l vedem pe monthly, uite că hai să debifăm și daily. Pe această companie americană, eu am acest scenariu pe termen foarte scurt, pe termen lung, ia să vedem dacă nu a apărut nimic, perfect. Pe termen foarte lung, eu văd scădere și a pus o săgeată, dar cred că mi-a anulat-o, așa că o bifăm să fie pe daily, deja este. Deci eu văd scădere pe această companie pe termen lung. Bun, am introdus aici ori de câte ori voi analiza și această companie să vedem ce avem, ce intrări, ce ieșiri, unde putem să intrăm. Tot Vasile vrea lucid, LQID, nici nu mă mai aud că sigur. Cu siguranță, cred că nici nu o am introdusă aici. LQID. Lucid Group. O ridicăm frumușel aici, la litera L. La litera L, U, nu contează. LQID vine pe aici, chiar aici. Iată că deja aveam o analiză pe ea, ce bine că m-a... Iată că am și dat direcție short pe această companie. Din când în când este bine să vă uitați la videourile anterioare, unde, de exemplu, am analizat acest LQD și vă uitați pe aici în comentarii. Și vedeți dacă prețul merge pe direcția mea, dacă nu, puteți să-mi spuneți să actualizez.
Da? Foarte fain. Ia uite că am dat short din această zonă și prețul a căzut și consider eu că va mai cădea, pentru că dacă aș merge pe un grafic inferior, uite, am dat un, ia să vedem ce am făcut noi aici, avem valul 4 cu care sunt de acord, nu știu ce, aici am dat două scenarii, dar piața a ales scenariul bearish, pentru că, na, de la Fed încoace, de miercurea trecută, de la decizia Fedului, piața pică în continuu, investitorii sunt nemulțumiți. Da? Și piețele completă pică. Deci, în continuare, pe aceasta, hai să șterg și acest lucru, că am săgeata roșie. În continuare, pe această companie, eu văd tot short. Ce puteți să faceți voi? Să mergeți pe graficele de o oră, de jumătate de oră și să tranzacționați short prin CFD-urile pe platforma care ați găsit-o. Bun. Și tot Vasile mai vrea Rivian RVN. Ia să vedem dacă o am. N-am așa ceva. RVN. Stoc. Eu nu văd niciun Rivian aici. Vasile, dragul meu, nu știu, dăm ceva, dă-mi o poză, dăm ceva, eu nu văd Rivian aici. Asta este altă țară, aici n-ar fi Nasdaq, dar ar fi cu totul altceva. Mai avem aici Raven Gold. Nu analizăm pe aceasta, că nu analizăm greșit. Și haideți să ne uităm, mergem înapoi în trecut și să o luăm în ordine aproape alfabetică, unde am rămas. Tura trecută am rămas la Baba, dar la Alibaba. Astăzi mergem la BAC. Și ce vedeți, dragii mei, că prețul merge direct pe analiza mea. Dacă vreți, putem să facem, să legăm, da, și astfel vă arată trendul, ce va face trendul. Observați că prețul în această zonă a căzut, merge pe direcția mea. Cumva mă aștept la acest scenariu în această săptămână, pardon, și cu siguranță poate prindem și ceva din săptămâna viitoare pe acest scenariu. Foarte puternic dacă merge, ia să vedem cât randament se putea câștiga pe această, iată, 11% din 21 septembrie, azi suntem în 27, în 6 zile 10%, zic eu că e super bun randamentul, băgam câteva sute de dolari în buzunar doar pe acest short într-o săptămână, zic eu că România e sumă de sumă și ne prinde foarte bine acești bani. Aici prețul, când prețul mai coboară și știți când prețul va întoarce, vă sfătuiesc să băgați bani în buzunar, prețul va face o corecție, va merge mult în lateral și mai degrabă căutați o altă intrare pe altă companie și intrați short. Nu vă sfătuiesc să intrați long spre valul 4, va fi un val dificil, complex, prețul va merge pe loc, va sta mult timp și mai degrabă căutați oportunități foarte, foarte clare de intrare short pe alte companii. Ia să vedem noi. Mergem mai departe la BAT. Ia să vedem ce are răducul aici. Observați că prețul merge pe direcția analizei mele. Avem valul 4. Am spus că până în această linie roșie să vedem dacă prețul va trece. Am trasat o linie de trend. Am spus că este bine să intrăm dacă prețul îmi va sparge această linie. Stop loss-ul sub. Uite, dacă vreți, putem să facem așa, să avem o certitudine. Prețul merge pe direcția mea. Nu puteți să faceți nimic altceva în acest moment decât să așteptați un semnal de long și intrați long după ce prețul va sparge această linie de trend.
Întotdeauna vă sfătuiesc să intrați cu stop loss. Niciodată să nu intrați fără stop loss în piață, mai ales pe CFD-uri, unde se lucrează cu levier, da? Și puteți să câștigați mulți bani, puteți să pierdeți mulți bani. Sfatul meu este să intrați cu 2% din contul vostru pe o tranzacție. Nu se întâmplă nimic dacă, să spunem că aveți $1000 și puneți stop loss de 20, pierdeți $20, dar puteți să câștigați cel puțin triplu, quadruplu, etc., de 6-7 ori acel potențială pierdere. Observați ca și în acest caz. Deci rețineți că pe această companie este bine să așteptați semnal de long și mai vedem la final ce va fi. Mergem mai departe. Ia să vedem ce avem noi aici. Da, avem B-ul va fi cumva aici. Ne mutăm puțin. Am crezut că s-a finalizat acest val B. El mi-a făcut o corecție A. Haideți să șterg această linie verde sau haideți să o pun. Mă aștept în această zonă prețul să urce. Le cam înghesu eu pe aici. Hai să depărtez puțin asta, așa. Dar se subînțelege că prețul din această zonă, până această linie, el ar trebui, repet, ar trebui, pentru că niciodată nu știm ce face piața, dar noi, asemenea unor jucători de șah, vom anticipa mișcarea adversarului. Da? Sau la box, ați văzut, stai în gardă mereu, că nu știu dacă îl face croșeu de stânga, de dreapta, direct, uppercut, da? Sau lovește la ficat, sau, da? Dacă ești în K1, mai lovești cu piciorul diverse lovituri. Permanent suntem și noi pe fază și anticipăm mișcarea. Deci deocamdată puteți doar ciupi pe graficul de o oră, dar nu foarte mult. Și aici mă aștept la un long. Așteptăm semnal de reversal, de întoarcerea trendului și putem, după ce avem o confirmare, putem să intrăm long, spun eu, undeva deasupra valului A. Vom monitoriza cu atenție desfășurarea acestui trend și vom ști exact când prețul va întoarce. Dar deocamdată așteptăm o spargere a linii de trend în această zonă, așteptăm prețul să urce, să coboare și din nou să urce spre această zonă. Bun, mă scuzați, am făcut vreo două videouri astăzi, chiar și azi noapte. Mergem mai departe, BDX. Ia să vedem ce avem noi aici. Mergem pe daily, că nu prea mă prind asta. 3. Se pare că valul E s-a prelungit, așa că vom cobora această linie să vedem până unde el poate să coboare, până la vreo 78% din acest val, să vedem dacă prețul va întoarce. Avem un ABC aici, foarte, foarte fain se vede acest lucru. Opa, hai să coborâm gradul, punem subminuiet, nu știu, punem o altă culoare, nu știu, un albastru. Valul E format din ABC, așteptăm finalizarea valului C din valul E și să sperăm că prețul din această zonă va urca. Da, să vedem dacă va fi așa. Așteptăm ca prețul să întoarcă și apoi să intrăm long pe această companie. Da, bun. Ce mai avem noi? Mai avem un BG, ce-o mai fi și ea. Iată, dragii mei, ce frumos se aplică analiza tehnică, în special Elliott, pe orice companie. Am spus că în funcție de etichetarea trendurilor și a oricărui val, fie long, fie short, pe orice val, în momentul când ajung, în momentul prezent, știu ce va face.
da, folosind Elliott Wave și iată că aici suntem în val 4, de aici am dat target al valului 4, prețul a urcat, s-a oprit exact aici, da, și de aici a coborât. Ce frumos, puteați să câștigați bani dacă mi-ați urmat sfatul și ați intrat short. Repet, folosiți întotdeauna stop loss de 2%, da? După ce ați intrat, coborâți stop loss-ul la break-even și apoi pe profit, pe fiecare lower height, da? Astfel încât ne asigurăm și profitul. Suntem în free trade, nu ne pasă cu banii, restul de bani rămași în cont, merg pe altă companie să o tranzacționăm. Aici sunt în free trade, am acoperit profitul. Da, și cobor stop loss-ul pe măsură ce și el coboară. Evident, trebuie să știi Elliott, să știi când prețul va întoarce, până unde va urca și apoi din nou să coboare. Dar eu vă ghidez cu prin aceste videouri. Și apoi, în această zonă, zic eu, văd că am și calculat-o, să vedem dacă și ce va face prețul când va ajunge la în jur de 74 de dolari. În această zonă mă aștept ca prețul să urce. Până atunci așteptați corecții și intrați short, pentru că orice trend este format așa din ați văzut scările, da? Urci, deci urci o scară, mergi lateral, iar urci, iar mergi, iar urci, așa și piața sau un zimț de ferăstrău, ați văzut că zimțul de ferăstrău au și așa un zigzag, da? Urcă, coboară, urcă, coboară, așa face și piața noastră. Și este bine să profităm de aceste lucruri. Bun, hai să mai luăm încă una, că deja am făcut vreo 6-7 companii. Mergem mai departe, BIIB. Din nou, aici avem un potențial triunghi corectiv. Prețul mi-a spart. Haideți să vi-l și etichetez. Să vedeți cât de bine se pupă analiza tehnică. Da, hai să debifăm și eventual o să schimb și culoarea, că sincer, numai roșu și roz în fața ochilor nu prea pică bine. Hai să punem noi, nu știu, albastru. Mai dăm o leacă de viață la grafic. Ăsta îl punem frumos aici. Observați că, ia să vedem, prețul s-a oprit exact pe linia de trend. Dacă prețul va sparge această zonă, va coborâ și eu zic că va coborâ pentru că valul C îl vom eticheta și pe el, iar culoarea, ia să vedem noi, ia să punem noi verde. Cumva, cumva, eu zic că va sparge această, uite că nu am deschiderea, da? Mă aștept ca prețul să coboare, apoi să urce și din nou să coboare pe acest scenariu. Haideți, pardon, haideți să leg cumva ca să vă prindeți despre ce este vorba. Da? Aștept o spargere, aștept o retestare acestei linii de trend sau mai bine zis linia inferioară a acestui triunghi. Și din nou, da, mă aștept la o coborâre și de-abia cam de aici mă aștept la un long frumușel pe această companie. Dragii mei, ne oprim cumva aici la acest video. Am analizat vreo 8 companii, avem cam 25 de minute, este suficient, zic eu, pentru această zi. Dacă sunteți noi pe acest canal, ați văzut pentru prima dată videoul meu, aici cumva aveți un buton roșu unde scrie abonează-te, dați click pe el dacă vă place analiza mea, dacă vreți să aveți o altă sursă de inspirație în tradingul vostru pe Bursa de Valori Americană. Apoi dați click pe acest buton pentru ca YouTube-ul să vă anunțe ori de câte ori acest canal și evident eu postez un video pe canal, YouTube-ul vă anunță și sfatul meu este să deschideți
de fiecare dată când YouTube-ul vă anunță, pentru că astfel, dacă voi, deși aveți bifat aceste notificări și nu deschideți videourile, YouTube-ul nu vă mai anunță că eu sau orice alt canal de pe YouTube la care voi sunteți abonați nu vă mai notifică, nu vă mai atrage atenția că acel canal la care voi sunteți abonați a postat și da, poate pierdeți niște informații utile, zic și eu. Și rugămintea mea la fiecare dintre voi este să îmi dați un like la acest video, pur și simplu apăsați pe acest buton. Dragii mei, vă doresc o zi de marți superbă, minunată, spor la bani și ne vedem cu bine la următorul meu video. Toate cele foarte, foarte bune!